Acum câteva săptămâni v-am arătat Tigo 8. 7 locuri, 280 de cai, 39.000 de euro. Pentru cei care nu vor o mașină electrică, dar să fie mare, însă economică, la 7 locuri cu dotările alea era cam imposibil de refuzat. Dar nu era luxury. Întrebarea care îmi stă mie în vârful creierului și nu înțeleg este cum fac totuși chinezii un SUV hibrid, adică are și baterie care se încarcă la priză, cu 7 locuri și motor pe benzină și toate dotările pe care o să le vezi imediat la 39.000 de euro, când cel mai ieftin concurent european, cam cu aceeași configurație, e pe la vreo 52.000 de euro. Asta e luxury, dar la preț de premium. Acesta este Chery Tigo 9 CSH. 428 de cai, transmisie integrală, baterie de 34 de kWh, 47.000 de euro preț. Asta e mașina care se bate la confort și dotări cu mașini mai scumpe, chiar și cu 30.000 de euro, dar cu logo de la o firmă de care poate nu ai auzit încă. De aceea, îți recomand să vezi întâi testul meu cu Tigo 8, prima mașină de la Chery pe care am condus-o, și abia apoi vino aici ca să răspundem la o întrebare simplă. Merită asta 8.000 de euro în plus? Sau e mai bine să-ți iei un Tigo 8 și să economisești? Sau orice altă mașină, că tu hotărăști pentru banii tăi. Pentru că Tigo 9 nu e doar un Tigo 8 mai mare. Este flagship-ul Chery pentru Europa. Este un SUV mare cu tot ce au ei mai bun. Motoare, baterii, tehnologie, lux, au aruncat tot în mașina asta. Iar numerele sunt, dar mai bine vă las pe voi să hotărâți. 428 de cai putere combinată, 580 de Nm cuplu și face suta în 5,4 secunde. Barca asta e mai rapidă decât Honda Civic Type-R, pe care eu alergam prin București acum 15 ani. Toate cifrele astea într-un SUV de 2,3 tone cu 7 locuri în 2026. Numai că și aici e partea interesantă, Tigo 9 nu se simte ca o mașină de 430 de cai, nici măcar de 200. Se simte, încă o dată, ca o barcă mare, confortabilă, care caută mai degrabă liniște. Iar eu am condus-o în ultima săptămână și ceva, și pe DN1, și pe DN1A, și pe ploaie, și pe zăpadă, și pe serpentine, și am făcut și naveta cu ea, o zi întreagă de navetă doar pe baterie. Și în minutele care urmează vreau să-ți arăt povestea acestei mașini cu bune și câteva bube. Dar hai să zic mai degrabă cum funcționează mașina. Sub capota asta ai un motor pe benzină de 1,5 litri turbo. Nimic spectaculos, nu? Cam mic pentru o mașină așa de mare. Numai că motorul ăsta are o eficiență termică record, 44,5%. Pentru un pic de context, Toyota abia se bate spre 40% și Hyundai 41-42%. Chery a scos 44,5%. Deci da, motoarele mici pe benzină încă pot, mai au de unde, dar nu sunt de ajuns pe o mașină mare. Iar Tigo 9 are și 3 motoare electrice, 2 pe față, unul de 75 de kW, încă unul de 90 și încă unul pe spate, de 175 de kW. Ăsta singur de pe spate e cât motorul de pe spate dintr-o Tesla Model 3 Standard Range. Eu cred că au exagerat un pic, dar dacă oamenii vor 4x4 pe SUV-uri, nu? Acum nu știu la ce trebuie chestia asta când îți duci copilul la școală prin oraș. De dragul tehnologiei, fii atent. Între față și spate nu există arbore, cardan, chestia aia. Nu există o legătură mecanică. Tracțiunea integrală este 100% electrică și electronică. Roțile din spate sunt conduse exclusiv de un motor pus acolo pe spate. Transmisia totuși se numește 3DHT, adică 3 viteze fizice care combinate cu motoarele astea electrice creează un fel de 11 rapoarte efective. Ce înseamnă de fapt asta? Că atunci când o conduci tu, de fapt, nu o să știi niciodată în ce treaptă de viteză ești. Pentru că 90% din timp mașina merge electric de capul ei. Motorul pe benzină intervine doar când accelerezi tare sau pe autostradă la o viteză constantă ca să dea un pic de asist. Dar nu simți când intră motorul ăla pe benzină. Eu am încercat să prind momentul, îl mai aud foarte puțin. E complet transparent, am putea să spunem. Seamănă cu ce am mai experimentat la Lincoln Co. 08. O să-l auzi mai degrabă atunci când încarcă bateria în ciclu Atkins, sau cum îi spune. Șocant, dar adevărat, e mai ieftin să arzi benzina ca să faci curent și să învârți roțile cu curentul. Fun fact, e la fel la locomotivele diesel electric. Motorul diesel face curent ca să miște locomotiva cu vagoane. Doar dieselul n-ar fi putut face chestia asta. Bun, să revenim. Hibrid mare, cu baterie de 34 și ceva de kWh, cu o chimie un pic mai densă cică decât pe bateriile LiFePO obișnuite. Asta înseamnă că sunt baterii sigure care nu iau foc.
Cel puțin așa promite producătorul și încă nu au fost cazuri pe ea. Pe noi ne interesează mai degrabă ce autonomie avem la ea. Pentru că în ciclul chinezesc are 143 de kilometri electric. În viața reală, cu o autostradă inclusă, că am făcut, v-am spus, o zi completă de navetă, dacă stai în București și mergi la birou și înapoi, pe distanțe care se pot duce pe 100 de kilometri într-o zi, nu prea pornești motorul pe benzină decât dacă îi dai talpă. Și poți să faci chestia asta toată săptămâna. Dacă vrei să o încarci rapid, folosești portul DC la 71 de kW și o încarci de la 30 la 80% în 18 minute. Apropo, Tigo 8 nu are priză rapidă de DC. Tigo 9 are așa ceva și chestia asta chiar ajută pentru că ai o baterie un pic mai mare. Aici merită să ai și încărcare rapidă pe o baterie, vă spuneam, de vreo 34, ceva. Acum, hai să punem totuși cifrele una lângă alta ca să vedeți diferențele între cele două modele. Vreau să răspund la cea mai importantă întrebare dintre toate. Ce primim pentru banii pe care îi ceri? Diferența între astea două e 7500 de euro. Pentru banii ăștia primești tracțiune integrală, baterie aproape dublă, încărcare rapidă pe DC și 150 de cai în plus. Pe o mașină un pic mai mare și mai grea. Întrebarea e, ai nevoie de toate astea? Pentru că acum trebuie să vorbim un pic și de competiție. Cea mai mare competiție vine din Coreea. Kia Sorento plug-in, 7 locuri, brand cunoscut, rețea de service, aia costă 52.000 de euro în Europa, preț de plecare. Are 261 de cai și bateria e pentru 35 de kilometri, fără încărcare rapidă. Tigo 9 are 60 și ceva la sută mai multă putere. De 2 ori și jumătate mai multă autonomie electrică, deci bateria mai mare, da? Încărcare DC și costă cu minim 5.000 de euro mai puțin. Deci e clar că bătălia nu e cu europeni aici, este, v-am spus, da? Apoi Hyundai Santa Fe, la fel plug-in, ai 58.000 de euro. Mai puțină putere, o treime din autonomia ăsteia. Dar, încă o dată, Kia și Hyundai au ceva la care Chery încă lucrează în România. Au valoare reziduală cunoscută. Știi cu cât o să o vinzi la mâna a doua peste 2 ani. Au rețea de service destul de matur și istoric de 20 de ani în Europa. La Chery cumperi cu un pic de încredere că brandul o să crească. E un pic de pariu. Dar e un pariu pentru care Chery pune pe masă 7 ani de garanție la mașină și 8 ani pe baterie. Și au un showroom mare, spre exemplu, pe Colentina, de unde le luăm și noi, apropo, la test. Pe partea exterioară nu o să insist foarte mult la aspect, pentru că grila asta mare, cu tot felul de inserții de genul ăsta și cu acest logo, seamănă cu toate modelele. Cei de la Chery au ales un design care să prindă bine la nivel internațional și în Europa și au mers pe ideea asta. Este un monolit, pare așa o piesă mare de granit. Apropo, toate culorile lor sunt inspirate din tot felul de minerale. Îmi plac luminile astea de zi, cu benzile astea LED ascunse frumos aici, dar grila asta e închisă, nu trece aer pe aici, deci maschează un fel de grilă de ventilație. Aici scrie performance, sunt multe brizuri, ca la toate mărcile. Ce mă interesează pe mine însă din față, apropo, e o chestie importantă, sistemele alea de siguranță, am radar aici și mai am niște radare pe aici. Deci mașina asta încearcă să țină distanța și să frâneze automat față de alte mașini, senzori de parcare și tot ce trebuie. O capotă destul de înaltă și suficient de lungă și un parbriz destul de înalt, dar rămâi un pic acolo. Ia să văd eu dacă găsesc să deschid. La cât de mare e mașina, uite cât de mic e motorul. Ți-am zis 1,5 litri, atâta motor ai la dispoziție. Ce am apreciat însă este că au făcut partea asta de insonorizare foarte bine. Asta e încă unul din motivele pentru care nu o să auzi motorul în mașină. Ăsta aici, tu ești acolo, nu se aude. Acum, motoarele astea sunt oricum foarte eficiente și tehnologia asta s-a mai maturizat. Dar uite, ăsta e blocul, spre exemplu, de generare. Aici se transformă cuplul de la motorul termic în electricitate. Asta este ECU, deci sunt și multe chestii legate de electrică pe aici și din câte am auzit eu, este inclusiv o pompă de căldură, dacă nu greșesc, pentru a încălzi mașina. Un avantaj la mașina asta, apropo, față de alte mașini pe benzină sau motorină, este că dacă ai suficient de mult curent în baterie, poți să îți încălzești mașina staționar fără să stai cu motorul pornit și asta iarăși este o chestie bună. Hai să mergem un pic pe lateral. Avem farurile astea cu LED High Performance, niște faruri cu LED adaptive, nimic de reproșat, însă din lateral mașina asta este masivă. Este o siluetă pe care am văzut-o foarte des prin China. Sunt mai mulți producători care au ales formatul ăsta și este clar de ce. Acolo le plac mașinile astea mari. Ei merg pe long wheelbase. Asta are 4,8 metri pe lungime și aproape 2 metri pe lățime. Asta înseamnă că în parcările tipice de 2 metri jumate din Europa, ți mai rămâne atât să deschizi ușa.
Înțelegi ce zic? Asta este o problemă. Atât îți rămâne, uite și tu. Deci de la oglindă îți mai rămâne atât până la cealaltă mașină. Mare atenție, este o mașină mare, trebuie să vă spun și părțile astea. Dar, uite cât de mare e roata asta. Luxury Technology, v-am zis eu că se bate deja pe zona Luxury. Roțile astea, mă duc cu mintea un pic la Range Rover, 20 de inci, cu balon de 50 și lățime de 245. Ai control bine, bun de tot cu planeta, dar anvelopele nu vor fi ieftine la schimb. Zona vitrată tipică, șine pentru a prinde bagaje suplimentare și un plafon de sticlă de la un cap la altul. Încă o dată, o mașină lungă și lată, dar spațioasă. Acum hai să vedem un pic către spate. Deja banda asta de LED de pe spate este tipică la majoritatea producătorilor și n-ai ce să-i reproșezi. Arată bine. Hai să aprind un pic și semnalizarea. Drăguț, îmi place. Și ai și stopuri de ceață. Inscripțiile Tigo 9 și aici ai plug-in hybrid și all-wheel drive. Aici te păcălești un pic, da, toate roțile se învârt, dar v-am spus, sistemele sunt independente și faptul că este plug-in se leagă de chestia asta de aici. Avem nu doar o priză Type 2, avem și conectorul CCS pentru încărcare rapidă. Pe partea cealaltă, în schimb, asta nu poți să-l deschizi decât la buton, aici o să bagi benzină, pipi de dinozaur. Ai mai zis, nu? Povestea asta. Bun, în spate, ce mă mai interesează? În afară de banda asta LED, am, apropo, ștergător, da, pentru lunetă fumurie, al treilea stop aici pentru frână, logo-ul Chery aici și de aici deschizi. Asta se bate pentru recordul la cea mai lentă deschidere de Haion. Cred că e aia de 10 secunde. Eu cred că așa le fac ei toți. Cred că așa fac toți, nu? Acum, spre deosebire de Tigo 8, care avea 7 locuri, chestia asta are ceva mai mult spațiu în portbagaj. Aici chiar ai portbagaj în configurație de 5. Pentru că mașina asta, pentru că are configurație de 7, nu știu cine o să o conducă vreodată în configurație de 7, dar trebuie să le ridic, nu? Trebuie să le arăt. N-avem scăpare. Și atunci, pentru asta, trebuie să trag de chestia asta, dar trebuie să mut scaunele mai în față. Și pentru asta, deschide ușa și să le arătăm. Locurile din spate, foarte spațioase, scaune din piele încălzite, ventilate, după care trebuie să vii să le muți mai în față de pe, așa, de aici. Sunt electrice, mă. Nu, pe ușă. Aici ceva, așa ceva. Acolo ai apăsat ca să dai scaunul mai în față. Ai dat scaunul ăsta mai în față. Așa. Și acum dă de pe ușă scaunul ăsta de aici mai în față ca să putem ridica rândul 7. Deci astea sunt dotări de pe o mașină de preț mediu, da? Cred că ajunge, e de ajuns. Hai să ridicăm asta din spate. Acum, asta e o configurație de 7 locuri pentru bogați care nu au nevoie de prea multe bagaje, pentru că, da, aici o să încapă 2 copii. Trebuie să mor, nu? Nu scap nici data asta. Hai că vin pe acolo. Deci, apăs pe ăsta sau... Nu, fac așa. Păi nu, că ăla se duce ăla. Păi da, că trebuie să-l dau și pe ăla ca să pot să-l mișc pe ăsta, ca să pot să mă urc. Nu, doar atâta și asta cu ăsta. Așa. E maxim. Avar. Nu? Și acum dau de ăsta. Da. Uite așa. Puteam să fac chestia asta la mână mult mai repede, dar ai plătit, nu? Luxury. Luxury Technology. Fii atent. Și acum trebuie să mă urc. Uite cât de mult coboară, fii atent. Da, am zis, e doar pentru copii chestia asta. Dacă ridic și ar trebui să ridic și tetiera acasă așa, dar am măcar cup holdere. Sunt ceva cârlige, dar mă simt pedepsit. 5 plus 2, da? Nu 7. Tu chiar vrei să ridici ăla. Dar cu ce ți-am greșit? Se dă și ne arată. Așa, hai să vedem, deci dacă îl dai în spate, cât să-mi încapă genunchii la piept, cât loc mai rămâne pentru pasager? Bine, nu, ok.
La limită. Deci un copil încape bine. Un adult încape cu chiu cu vai. E un pic mai mult spațiu decât în Tigo 8, trebuie să recunosc. Un pic mai bine. Hai totuși să rezolvăm partea de portbagaj și revenim aici. Deci mai rămâne puțin spațiu. Trebuie pentru o mașină, pentru o familie destul de premium, care nu prea merge cu foarte multe bagaje, dar eu cred că... Stai să cobor asta, așa. 5. Poți să rabatezi scaunele de pe rândul 2. Și aici ce poți face? Ca să le rabatezi complet și pe alea. Deci poți de aici, din portbagaj, spre exemplu, să transformi toată mașina într-o dubă. La nevoie, mașina asta poate fi foarte folositoare, dar este mai puțin folositoare decât ar putea să fie. La ce mă refer? Imaginează-ți că dispar scaunele de pe rândul 3 și mai obții încă 200-300 de litri cel puțin de spațiu de depozitare, pentru că sub chestia asta, aici n-a mai rămas nimic, da? Dar sub scaunul ăsta e gol. Adică scaunele astea ocupă foarte mult spațiu pe care ai fi putut să-l folosești pentru a încărca. Când îți iei astfel de mașină mare, poate vrei mai mult portbagaj. Problema care este că am întrebat la Sherry și nu poți să o iei cu 5 locuri. Asta e un minus pentru mine. Dar are tot felul de chestii folositoare. Îmi place că au aceste prinderi pentru centurile de pe ultimul rând și aici, pe exemplu, mai sunt inclusiv cârlige. O să mai vezi prin mașină, mai sunt cârlige ascunse acolo unde trebuie. Prinderi de felul ăsta pentru plase. Iar aici, oare... Cred că aici ajung la niște siguranță la ceva. Nu vreau să stric mașina. Dar faptul că ai inclusiv control electric pentru scaune, se vede clar că s-au străduit să facă o mașină competentă cu absolut tot ce-i trebuie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 secunde. Hai să vedem locurile din spate. Business class. Locurile din spate sunt cu adevărat business class, pentru că sunt nu doar late, au suficient de multă sprijin aici și se pot lăsa și pe spate. Piele, tot ce vrei. Nimic, absolut nimic de reproșat, inclusiv 2 prize USB-C, USB-A, controlul climatizării, 2 guri de ventilație aici, iar de aici, spre exemplu, poți să controlezi și de aici, nu doar de acolo, de pe ușă, scaunul pasagerului. Nu, și de pe ușă, mi se pare. Asta de pe ușă nu de aici. Cel de pe rândul 3, din spate, poate să controleze și rândul 1 și rândul 2. Da. Ca să poată să iasă. Pentru o singură apăsare i-a dat comanda să se retragă complet. Deci sunt foarte multe variante de a configura mașina asta. Are niște idei cum face chestii. Acum îl fac eu înapoi, că te uiți. Vrei să mă mai vezi? Așa. Aici din spate, iarăși, confortul este exemplar, iar pe ușă sunt materiale de foarte bună calitate. Am chestia asta piano, apoi am lemn, am aluminiu, am piele, foarte multe culori și texturi și perdeluța aia care i-a atras atenția lui Vlad mai devreme, pentru locurile din spate, pentru privacy, deși geamurile sunt și cu protecție termică. Locurile din spate însă mai au o șmecherie. Fii atent. Cei din spate au microfoane. Toate locurile au câte un microfon. Atunci când vorbești la telefon și faci conferință, și cei din spate vor fi auziți când vorbești cu bunicii la țară. Au lumină cu LED, au mâner. O chestie care a început să mai dispară și la alte mărci. Și umeraș aici. Pentru cârlige, iarăși, v-am spus foarte multe chestii folositoare și pe stâlp acolo inclusiv o grilă de ventilație suplimentară pe lângă cea de aici. Deci picioare, mijloc și pe stâlp ventilație foarte bună. O mențiune specială și le mulțumesc încă o dată băieților lui Marius care ne-au curățat mașina. Preșurile astea care au venit de la producător sunt destul de aderente, așa, foarte frumoase, interesante, dar aici îți dai seama că se umplu, nu? Cu mizerie. Arată bine, dar trebuie să știi că vor fi un pic mai greu de curățat. Acum, dacă toți suntem aici, vreau să vă arăt și plafonul panoramic. Plafon panoramic din sticlă, cu perdeluță, de la un capăt la celălalt. Să mai dau încă o dată. Și dacă nu este de ajuns, o facem aproape cabrio. Avem și trapă cu plasă de insecte și tot ce trebuie. Mai pare scumpă mașina? Pare mai scumpă. Exact, pare mult mai scumpă decât este.
De fapt, asta este toată șmecheria. Chinezii au învățat foarte bine la capitolul ăsta că trebuie să te impresioneze când vii în showroom și la primul test drive. E singurul mod în care pot intra pentru că încă nu au brand aici. Hai totuși să urcăm și pe scaunul șoferului, că acolo e treaba, nu? Când urci aici, ai senzația imediat de premium. Culorile astea mi-au aminte încă o dată de mașini din zona de luxury, trebuie să spun asta. Toată consola asta, de care nu era neapărat nevoie, dar este bine gândită. Ai un spațiu aici bun de depozitare unde o doamnă poate să-și pună poșeta sau... Ți-am zis de cărlige? Asta este foarte bine ascuns aici. Este un loc foarte bun unde să-ți pui, spre exemplu, nu știu, prânzul, sau un alt accesoriu pe care să-l agăți foarte ușor aici, un torpedou masiv, în care chiar poți să pui lucruri, iluminat ambiental, lemn, metal, vinilin și un bord moale. Ecran iarăși mare aici, dar uite-te la scaunele astea. Asta este un fotoliu, ăsta nu este un scaun de mașină. Iar scaunul ăsta, așa cum îl vezi, are tot. Dacă pe Tigo 8 aveai masaj doar pe pasagerul din față, îți aduce aminte? Da. Asta are pe toate scaunele. Da. Masaj pe toate scaunele, încălzire și ventilație. Uite, hai să-ți arăt. Mă duc aici la scaune. Seat heating pe 4 scaune, ventilație pe 4 scaune, masaj pe cele două din față cu 5 template-uri de genul ăsta și care chiar se simt. Piele, încălzire, ventilație. Ce poți să ceri mai mult de la astfel? Sony. 14 boxe cu sistem de amplificare Sony, care, între noi fie vorba, este bun, foarte bun, dar nu este excepțional. Dar nu e rău, e foarte bun în banii ăștia. Uite, știu, inclusiv elementele astea, totul e glossy, totul se simte quality. Uite, știu câți senzori au pus aici. Mașina asta este din categoria celor mașini care insistă foarte mult când vine vorba de siguranță și bingări într-o grămadă de feluri, dar am găsit de unde să le opresc sunetele alea. Le-am oprit. Și am oprit inclusiv sunetul de la semnalizator, pentru că la mașina asta, sunetul de la semnalizator se aude prea tare, iar eu am reușit să-l fac să nu se mai aude aproape deloc. Există funcție pentru așa ceva aici în setări, trebuie să te duci la... Am și uitat, sunt multe chestii. Lights, nu, quick. Sound. Fii atent, sound. Advanced sound effects. Nu, am greșit. Advanced EQ, nu, am greșit. Am uitat să zic, am două boxe în tetieră. Există două boxe în tetieră. Când am vorbit la telefon, l-am auzit pe cel care am vorbit de fiecare dată în tetieră. Și ei m-au auzit pe mine bine. Anyway, aici, spre exemplu, navigație, voce, sunetele de pe media, telefonul și dacă dai show more, alerți. Pam, le-am dat aproape de zero. Alerți, mi se pare că aici intră și semnalizatorul dacă n-am greșit eu. Iar aici poți să mai faci setări de cum să compenseze față de viteză, dar insonorizarea este bună, o să vă arăt. Sistemul multimedia nu este cel mai avansat, dar are cel mai important lucru din lume. CarPlay și Android Auto. Iar ecranul de aici este util că este, dar head-up display-ul de asemenea este folositor. Acum, m-am folosit foarte mult de faptul că am un loc fain unde să filmez, am lumină bună și nu trebuie să ne bălângănim, dar chiar trebuie să o și conducem, nu? Asta e cheia. Mașina detectează când te apropii, pe ultra-wideband, ai încuiat, descuiat, portbagaj și chestia asta, nu știu ce să folosesc. Aici în față o chestie care mi-a plăcut, încărcare wireless la 50 de W cu ventilație. Telefonul nu se încinge când îl încarci. Și acum hai să pornim, am apăsat frâna. Mașina e gata să se miște, pleacă automat în eco, am manete și cred că să mai dăm un pic în spate. Uite, spre exemplu, cum arată vederea în spate, avem cameră 3D, cu tot ce trebuie. Ea, teoretic, este capabilă să țină minte, inclusiv să țină minte pe unde te-ai întors, până de cu spatele. Acum, ăsta este un pic extrem, că noi suntem undeva în interior, dar mașina asta chiar se simte mare. După mai bine de o săptămână cu ea, tot îmi este greu să mă obișnuiesc. Deci climatizarea se aude mai mult decât motorul, da? Ne-am pus în mișcare cu o baterie la doar 16%, nu am încărcat-o azi noaptea, pentru că am folosit-o ieri toată ziua până când am coborât-o. Când ajunge undeva pe la 20%, mașina îți zice deja că o să vrea să treacă pe încărcare. Practic, motorul care se preocupă de partea de tracțiune este capabil să-și încarce bateria ca să alimenteze motoarele electrice și când ajunge la 20%, o să pornească să încarce.
Mi se pare că s-a apărut motorul, nu? Da, cred, da. Crezi? Dar nu suntem siguri. Nu văd nicăieri că motorul termic ar fi pornit. Numai dacă schimbi meniul acolo în dreapta să-ți arate consumul. Da, exact. Doar dacă schimb să-mi arate consumul. Asta este chestia care va trebui să te obișnuiești destul de repede cu certitudinea că nu știi. Atât. Nu o să știi când și dacă pornește și cei mai mulți oameni vor merge probabil pe toată durata de viața mașinii, dacă nu le pasă, doar pe benzină. 70 de litri în rezervor, bagi acolo, știi că poți să mergi 1000 de kilometri. Mașina asta mi-a făcut consum de... pe ultimii 50 de kilometri, nu, de la reset. Am mers 479 de kilometri, 480 de kilometri am făcut cu totul cu ea și mai am sub jumătate de rezervor. Deci, da, un consum combinat, cred eu, de vreo, undeva la vreo 8, în regim combinat, în 7-8 benzină. Din păcate însă, 7 litri. Din păcate însă consumul meu nu este realist pe toată durata de viața mașinii, pentru că am mers în niște zile cu vreme foarte urâtă, în coloană, v-am spus pe DN1A, vreme rece și așa mai departe, dar pentru o mașină mare, atât de spațioasă, nu este un consum mare. Dar eu cred că poate și mai bine de atât, poți să mergi cu ea pur electric și nu vei arde gazul. Problema este că o să tragi după tine motorul ăla mic termic pe benzină, de care ai sau nu ai neapărat nevoie. Acum, în cea mai mare parte a timpului, mașinile astea trăiesc totuși în oraș. E inevitabil pentru că noi nu avem chiar așa de multe forme de relief, cel puțin nu în București, dar sunt foarte multe SUV-uri pentru că oamenii le iau pentru spațiu și confort și această percepție de siguranță. Dar uite ce se întâmplă la o groapă din sectorul 1. Le prea bine. Roțile alea mari pe care ți le-am arătat pot să depășească fără probleme gropile care, mai ales după sezonul ăsta de iarnă cu mult ger, au făcut să bubuie asfaltul în foarte multe locuri. Însă, cu toate astea, suspensia asta nu se simte cel mai bine în oraș, se simte mai bine la drum lung. Din experiența mea, dacă vrei pur și simplu confort, îți trebuie o mașină mare, grea, cu suspensii soft. Peste chestia asta nu mai există decât suspensiile pneumatice, pe pernă de aer. Astea nu sunt. Dar chiar și așa sunt setate pentru confort. Ceea ce înseamnă că dacă ai de gând să o conduci un pic mai sportiv, mai bine uiți. Pentru că simți? Iar într-un viraj ești cu vaporul. E un vapor de stradă, mașina asta, și este ok. Mi-aduc aminte de vremurile, spre exemplu, când proprietarii de BMW X5 se plângeau că sunt mașinile prea rigide, când BMW le făcea cu adevărat dinamice, și așa a apărut BMW X6, iar BMW X5 a devenit o mașină de familie foarte, foarte liniștită. Adică, pentru a avea niște suspensii un pic mai ferme pe BMW X5 au apărut variantele X5M. Dar X5-ul este o mașină de familie. Pentru că în viața reală am trecut peste niște gropi, denivelări, oraș, vânt, frig, chestii de genul ăsta. Tu vrei o sufragerie pe roți și Chery a înțeles foarte bine chestia asta și asta livrează. Deci Chery nu e brandul ăla pe care îl iei ca să se bată la dinamism. Îl iei să se bată la confort, să se ducă mai degrabă spre un Mercedes decât spre un Audi, poate, ca și comportament. Am ajuns să compar Chery cu Mercedes. Ce blasfemie! Dar este? Uite și tu un pic. Pentru că în rest, când o să stai în mașină, tu de fapt vrei să fii relaxat și să te simți bine, da? Și cu tot ambientul ăsta pe care ți l-am arătat, ce-ți mai rămâne? Să asculți muzica. Și atunci vii, dai pe CarPlay, să legi telefonul, cred că s-a legat și la telefonul tău și de aia, nu? Probabil că da. Da, și acum am CarPlay. Și pe toată durata testului meu nu am avut absolut nicio problemă cu sistemul ăsta din mașină. M-am învățat destul de repede cu el. E atât de mare încât pot să-l împart așa. Mi-am pus navigația aici, muzica undeva aici, mi-am ascultat tune-in-ul, mi-am ascultat podcasturile și mașina se aude foarte bine și merge pur și simplu relaxat. Spre deosebire, apropo de BYD, ecranul este fix. Este mare, este bun, dar este fix. Dacă vrei să intervii în sistemul mașinii, tragi de jos în sus, ai butonul ăsta de casă, iar aici ai zona de aplicații la care mai ai niște chestii de pe la ei, dar eu nu prea am ajuns să le folosesc. Camerele să se văd bine, apropo, la nevoie. Asistența la parcare este acolo, deși nu prea am folosit-o.
Pe mine mă interesează opresc sunetele de care v-am zis, pentru că mașina asta se uită la tine dacă ești atent și bingă-ne, se uită la benzi, se uită la absolut tot. Este ca toate mașinile moderne din punct de vedere al senzorilor de securitate. V-am spus, are radare, are senzori și încearcă să-ți oferă o călătorie în siguranță. Am și head-up display, color, luminos, se vede bine și o chestie pe care am uitat să vă zic la exterior, parbrizul ăsta mare are liță în el. Este de givrat electric. Și deși este iarnă, este ger afară, apa de pe stradă stă să înghețe, pentru că tocmai ce a mai venit odată gerul peste noi, nu am simțit niciodată nevoia să-i dau degivrarea aia, pentru că climatizarea pur și simplu mi s-a părut că a fost întotdeauna de ajuns. Dar probabil pentru Norvegia sau pentru, dacă mergi printr-un viscol foarte puternic, și aici mai vine o chestie. Trebuie să insist în legătură cu un lucru. Eu cred că mașina asta este over-engineered și este un pic de overkill pentru ce avem noi nevoie de cel mai multe ori. Pentru că, încă o dată, 90% din timp poți să faci chestia asta pe care o fac eu. Vrei să stai relaxat pe fotoliu și cu stres minim. Și pentru chestia asta este bună. Totuși, de ce ai nevoie de 4 motoare, 1 termic și 3 electrice? Pentru percepția de siguranță, pentru că da, are putere multă și da, poate să facă 100 în 5 secunde. Da, am testat chestia asta, o face. Dar o face într-un mod în care e cumva decuplat. Este multă putere. Știi cumva, e ca la Sea Lion-ul la mare, 7. Să ți aminte? Îi dădeai talpă tare, doar că era un pic cam soft. Chinezii au înțeles chestia asta pentru confort, dar e prea multă putere pentru ce vei avea cu adevărat nevoie. Da, pentru câteva depășiri ocazionale, dacă vrei, pentru ambițioși, cum se zice, nu? Însă, în realitate, eu nu prea am simțit nevoia acelei puteri. Pentru că de la punctul A la punctul B faci chestia asta și după aia intră chestia asta. Deci frânele sunt un pic hipersensibile. Uite, știu, mă apropii de semafor, fii atent. Calc ușor frâna și trebuie doar să o mângâi. Dacă apăs frâna normal ca la orice mașină, pun un pic în nas. Deci frâne mari, da, discuri ventilate, jante mari, tot ce vrei, dar eu cred că mai pot fi un pic tunate, mai pot fi un pic reglate, pentru că sunt un pic, vă spun, prea active. În rest, pur și simplu, nu sunt multe lucruri de spus. Este o mașină absolut spațioasă, este mare, este un vapor și trebuie neapărat să înveți proporțiile ca să nu-i lovești pe alții. Asta e o mașină care te obligă să înțelegi foarte bine dimensiunile mașinii. Se mai uită oameni după ea pe stradă, de curiozitate că n-am mai văzut așa ceva. Da, face 100 în 5 secunde, dar primele 200 și se gândește un pic. Pentru că am și bateria destul de descărcată și sunt în modul economic. Dar mai am niște moduri aici. Dacă învârt de rotiță, pot să trec din eco normal, sport, zăpadă, nisip, off-road. Toate chestiile astea controlează doar controlul tracțiunii. Și pentru că am dat off-road, a început să încarce bateria, ai auzit? A pornit un pic ca să fie pregătită și acum am dat mai mult cuplu. Din electronică poți să faci mașina asta să răspundă la orice. Uite, vezi, asta a fost unul dintre puține momente în care a intervenit în tracțiune și motorul termic împreună cu motoarele electrice. Se întâmplă o combinație electro-inginerească acolo care mișcă mașina asta foarte repede. Dar noi nu știm exact și nu putem să-ți precizăm ce s-a întâmplat. Pur și simplu trebuie să mergi pe încredere. Mi-a mai plăcut ceva. Nivelul de calitate a finisajelor este peste așteptări. Și din nou, știu că pare că laud marca asta, trebuie să insist încă o dată, nu ne plătesc, nu avem colaborare cu ei. Insonorizarea este de top. Nu se aude nimic de afară. În oraș nu auzi nimic de afară, iar la viteză de DN1 de asemenea este insonorizată excelent, încep să auzi abia de pe la 130. Și face viteză bine de tot, până la viteză de autostradă și chiar peste, dacă vrei să o sprintezi, și abia acolo să înceapă să se audă. Pentru că am dat-o în snow, abia acum muncește un pic mai mult motorul termic. Atât. Dar în rest, cea mai mare parte a timpului ori o lași în normal sau în eco și e mută. Atât, pur și simplu. Nu am așa de multe lucruri pe care să vi le povestesc prea multe despre cum se conduce, pentru că este una dintre cele mai decuplate experiențe de condus de la drum pe care le-am avut până acum. Într-un sens bun. Nu sunt deranjat de chestia asta. Mie mi se pare că este foarte bine așa. Pentru că în cea mai mare parte a timpului nu avem plăcerea de a conduce, avem neplăcerea de a sta în trafic. Poate că îmbătrânesc, dar cu siguranță asta nu este mașina pe care o iei ca să te grăbești sau ca să faci sport. Este mașina care vrei să călătorești la drum lung,
și dacă vrei neapărat și în oraș în condiții de confort maxim. Dar uite, aș încuraja să te mă duci și la alte mașini, inclusiv de la Tigo și nu numai asta, nu încurajez pe nimeni să-și ia o mașină atât de mare în oraș, decât dacă chiar ai mașină mare și ai loc de parcare și drumurile prin care trebuie să mergi tu nu sunt chiar atât de aglomerate. Nu știu unde găsești tu așa ceva, dar fiecare decide pentru el, așa cum au făcut toți oamenii din intersecția asta, că sunt mai multe SUV-uri decât mașini mici. Și nu avem forme de relief în București, insist. Noi nu avem dealul Mitropoliei. Delta Văcărești. Delta Văcărești. Bun, gata, da? Hai să tragem câteva concluzii înainte de final. Vreau să le mulțumesc încă o dată, să le mulțumesc celor de la Chery că ne-au împrumutat mașina pentru durata acestui test și dacă vreți să mai vedeți și alte mașini, veniți să ne spuneți mai jos la comentarii. După o săptămână cu mașina asta, hai să vă zic ce mi-a plăcut sincer. Deși nu sunt mare fan eu de sisteme hibride, ăsta funcționează și este impecabil. Tranziția dintre electric și benzină e, cum să zic eu, invizibil, am zis transparent. Am condus zile întregi fără să știu și fără să mă intereseze când pornește motorul. Am jumătate de rezervor înainte de predare și chiar am mers cu ea, v-am spus, 10 zile. Toyota a perfecționat hibridul 25 de ani. Chery au ajuns acolo mult mai repede. Da, tehnologia avansează rapid, iar la motoarele astea, v-am spus, lucruri noi nu prea mai sunt așa de multe de inovat, dar încă se mai poate stoarce energie dintr-un astfel de sistem. Îmi place și bateria care ține bine de tot peste 100 de kilometri. Nu e rău. Iar echiparea e absurdă pe mașina asta. Scaune cu masaj, ventilație pe rândul 2, head-up display, camere pe toate părțile, tot felul de sisteme de siguranță și sistem Sony cu 14 difuzoare și astea sunt în standard. Într-un Kia Sorento sau Santa Fe, astea sunt opțiuni care mai adaugă încă 10.000 de euro. Plus confortul. Mașina asta, încă o dată, insist, nu vrea să fie sportivă. Vrea să fie cât se poate de confortabil. O sufragerie cu care să călătorești de la punctul A la punctul B fără să te stresezi. Și asta face foarte bine. Dar trebuie să vă zic ce m-a deranjat. Că nu putem doar să lăudăm. Nu-mi place direcția, v-am arătat deja, nu comunică. Ești izolat. Între tine și drum nu există nimic. Pentru unii e ok, pentru alții e o lipsă care vor să conducă mai mult. Frânele au nevoie de un pic de recalibrare la viteze mici, ați văzut, mușcă prea agresiv. Opririle line necesită concentrare, trebuie să te obișnuiești cu mașina. Apoi suspensia e moale, poate prea moale pentru gustul unora. Pe drumuri proaste simți imperfecțiunile, dar mai ales gropile. Nu le absoarbe, le transmite ușor, dar e mare, grea și atunci compensează. Și mă enervează rândul 3. Pur și simplu, adulții nu încap acolo și nu știu câte familii mari mai sunt care să aibă nevoie de atât de multe locuri. Apoi mai vine problema cu valoarea reziduală. Pur și simplu nu știu cât o să valoreze Tigo nouă peste 5 ani. Ăsta este un risc pe care trebuie să ți-l spun. Așadar, înainte de final, pentru cine este mașina asta? Pentru cine e Tigo nouă? Revin la aia cu scaunele. Dacă tu ai nevoie de 7 locuri reale, 5 plus 2 de copii, poți să o iei. Dacă vrei neapărat plug-in hibrid, excelent electric în oraș, benzină pe distanțe lungi, rezervor de 70 de litri, e ok. Tracțiunea integrală e importantă pentru tine, foarte bine, poți să o iei, se va descurca ok, electronica insistă. Și mai ales dacă vrei și tehnologie și confort și lux și toate dotările astea, într-o zonă de preț mai mică decât la competiție. Dar trebuie să fii încă o dată early adopter. Nu la mașina, așadar, dacă vrei o mașină care să te decupleze încă o dată de la condus. Pur și simplu, am senzația că sunt pasager. Nu la mașină dacă ai nevoie de portbagaj mai mare și dacă te plictisești de mașină pentru că, sau ce aminte ce ți-am zis, de valoare reziduală, s-ar putea să deprecieze în primul an sau doi un pic mai repede. Deocamdată percepția mărcii însă încă se construiește la noi. Eu îi văd un viitor destul de ok, dar nu mă pot pronunța încă. În fine, Tigo nouă la 47.000 de euro e o anomalie, dacă vrei, pe piață, dar e o anomalie cu scaune cu masaj de piele. În urmă cu 5 ani, dacă îmi spuneai că un SUV chinezesc de 7 locuri o să se bată în specificații cu Kia Sorento sau Hyundai Santa Fe și o să coste mai puțin, nu te credeam. Acum, mașina asta există și e disponibilă aici în România pentru că această competiție globală nu ne poate evita nici pe noi. Deci ceva se schimbă în industria asta auto, iar Chery în momentul ăsta e în vârful valului, iar Europa se uită și sper eu că ia notițe. Acum, dacă ați condus deja Tigo 8 sau 9, haideți mai jos la comentarii și spuneți-mi și voi cum vi s-a părut, ca să nu vorbesc singur aici.
Dar la final trebuie să mă repet, eu nu am nicio colaborare cu nicio marcă auto, nici măcar cu Chery. Dar îi mulțumesc lui Marius Rednic și echipa lui de detailing că au făcut pauză și ne-au lăsat să filmăm la ei aici după ce au și spălat-o. Mașina asta de test a fost curățată de ei și am filmat-o într-un spațiu încălzit în tricou, într-o zi gri și umedă în București, absolut jegoasă și înghețată afară, e foarte nasol. Deci încă o dată le mulțumesc prietenilor noștri, vă las un link pentru ei mai jos în descriere. Sper că vi s-a părut de folos ce ați aflat astăzi aici, dar în cele din urmă fiecare dintre voi trebuie să hotărâți pe banii voștri. Folosiți informația asta, încă o dată, în folosul vostru. Like, share și subscribe și până data viitoare, să vă fie numai bine!